Da, da, păi, ori tot, ori nimic. Ori tot, ori nimic. Păi ce, până pe 15 septembrie vor stabili candidații, criteriile vor fi de performanță, criterii nu vom pune pe listă oameni care nu au competența necesară, dar vreau să vă spun un singur lucru, că indiferent de propunerile noastre, aceste propuneri vor fi validate de București. Și așa s-ar putea că ce vorbim noi aici să nu dea cu ce dorește Bucureștiul, așa că lucrurile la timpul lor le vom... Adică ar putea să vă trimită Bucureștiul un candidat pe care să-l susțineți? Nu, am prezis asta niciodată. În prezis asta nu se va întâmpla niciodată, nu se va întâmpla acest lucru. La Vâlcea, nu știu care e situația în țară și nu îmi permit să vorbesc în afara granițelor județului. Dar în rândul cu Vâlcea avem posibilitatea și avem latitudinea să ne aranjăm așa cum credem de cuvință și să capacităm și să încercăm să aducem oameni cât mai valoroși pe listele noastre, pentru că așa cum am încercat la Consiliul Județean să aduc oameni valoroși pe liste și n-am reușit, am reușit un singur nume în afara politicii, totuși nu era chiar în afara politicii, că e foarte greu să prindem oamenii care nu vor să facă politică, oameni intelectuali care zic că sunt acești intelectuali care ar trebui să se implice mai mult. N-am reușit pe lista de consilieri județeni, aș trebui să au cel puțin 6-7 oameni care să facă parte din societatea civilă și mai ales din clasa de intelectuali care se bat cu pumnii în piept și fac mereu critici, dar când îi se intre undeva, nu vor să intre, că nu vor să se afișeze. Deschideți lista, domnul Lovin? Da. Care lista din ele? De deputați, stima. Și la senator? La senator să vedem. Domnul Nițu? Poftim? Nițu. Nițu nu are nicio legătură cu nu. Nu. La senator va fi domnul Pușu, iar dacă găsim un alt personaj mai capabil ca domnul Pușu, o să facem... Pe domnul Pușu nu e vicepreședinte? Nu are importanță. Noi îl vom susține... Să nu facă cumul de funcții. Să vedem dacă se va întâmpla. Deocamdată cam astea sunt propunerile, în general. Poziția dumneavoastră este bătută în cuie, locul 1 la Camera Deputaților. Da. Se mai poate întâmpla ceva? Nu, dacă mă calcă pe mașină. Gen, poate cade guvernul, poate eu știu. Poate să cadă toate guvernele. Deci noi astăzi sunteți primul pe listă. Da. Okay. Deranjează de foarte mult. Ce target v-ați stabilit? Poftim? Ce target v-ați stabilit? Dacă la alegerile locale am avut 6,9, în condițiile când am început destul de târziu și foarte multă lume nu a știut că există și formațiune alte, noi ne propunem în jur de 8-9-10%. Nicolescu, rămâneți în Vâlcea, nu intenționați nicio candidatură? Da, păi, răspund eu, doamna. Da. Acum, ne întrebați, e bine, dar odată când scriți, mai și întrebați-ne, că ați spus că eu am făcut o declarație că după mine potopul. Păi da, așa a zis în Valeria, de ce? Am zis că după mine potopul. Eu am zis că după mine potopul, că candidez eu și după mine potopul. Da. Nu crezi, mă. Vă rog eu frumos, mai aduceți-vă aminte sau cel puțin concentrați-vă asupra ideilor. Da, domnul Grigorescu, dacă vă interesează...